Gelozia apare atunci când ție îți este teamă că cineva îți va lua ceea ce pentru tine contează foarte mult. Spre exemplu, tu, femeie, îți întâlnești partenerul visurilor tale, îl admiri foarte mult și ți este frică să nu plece de lângă tine. Și vezi o altă femeie în cercul vostru, care crezi că e mai bună decât tine în anumite privințe. Și ți este teamă că ea ar putea atrage atenția bărbatului tău. Și astfel apare gelozia. Îți este frică să pierzi bărbatul pe care îl admiri la nebunie. De fapt, ție ți este teamă că cealaltă femeie are ceva mai mult de oferit decât îi poți oferi tu bărbatului tău. Dar dacă tu nu l-ai pune pe bărbatul tău pe un piedestal, acolo tare, tare sus și te-ai uita așa de jos la el, să știi că n-ai simțit gelozie. Dacă tu nu te mai minimizezi pe tine și te poziționezi la același nivel cu bărbatul pe care îl iubești și înțelegi că te merită și îl meriți, atunci, chiar dacă apare cineva în cercul vostru, ție nu-ți mai este teamă că vei pierde acel bărbat. Așadar, gelozia apare ca să-ți arate că tu te-ai pus pe tine pe locul 2, iar pe partener l-ai pus acolo sus pe un piedestal. Este momentul să-ți iei puterea înapoi și să-ți acorzi valoare ție. Dacă l-ai pus pe partenerul tău pe un piedestal și crezi că el are ceva ceea ce tu nu ai, atunci uită-te la viața ta și întreabă-te: unde și când ai demonstrat aceeași trăsătură, acțiune sau inacțiune, exact ca și bărbatul pe care îl iubești, în forma ta, pentru că tot ceea ce vedem la altcineva avem și noi în egală măsură, doar că în forme diferite. Deci nu uita, gelozia apare pentru ca tu să-ți recunoști puterea.